Daniel, ai semnat de curând un nou contract cu Steaua. De ce ai ales să rămâi la noi? Da, bună ziua! În primul rând sunt bucuros că s-a realizat. Cum să zic, m-am simțit, sunt atașat de tot ce se întâmplă la club. Sunt de 5 ani, e foarte greu să te desfaci, mai ales că am fost respectat și de suporteri și de conducere și de oamenii din club. S-a creat o relație frumoasă și mi-a fost foarte, foarte greu să mă despart. E un club la care cred că sunt mulți care își doresc să ajungă aici, chiar dacă la momentul ăsta există problema asta cu dreptul de promovare, dar așa, la discuțiile pe care le-am avut în ultimele zile, mi s-au spus că se încearcă să se rezolve și problema asta cât mai curând. Eu sper să se reușească până la urmă. Cât de tentante au fost ofertele pe care le-ai avut în această primăvară de la alte echipe? Nu pot să spun că au fost oferte, pentru că nu am intrat așa în discuții. Am fost vorba așa de sume, s-a discutat, și dacă cineva o să spună că am ales să rămân la Steaua pentru bani, deși aici este o stabilitate și sunt condiții foarte bune, echipele cu care am discutat sunt unele care mi-au oferit mai mult decât aveam aici, ca să nu se creadă că a fost numai problema banilor și am stat aici pentru că e un loc călduț. Nu, e un loc unde mă simt bine, unde am fost apreciat, sunt lăsat să-mi fac treaba așa cum cred că își dorește orice antrenor. Aici singura problemă este acesta cu dreptul de promovare. În rest, totul e la superlativ și cred că oricine și-ar dori să lucreze în asemenea condiții. Eu sper să se rezolve și problema cu dreptul de promovare. Ești unul dintre antrenorii cu o vechime considerabilă în această perioadă, în ceea ce privește locul pe care îl ocupi la un club în primele două ligi ale României. Care e secretul tău? Păi, ce să zic, secretul. Nu știu dacă e un secret, până la urmă și rezultatele. Exceptând sezonul acesta în care să zicem că nu am ajuns acolo unde ne-am propus, deși în Cupa României am reușit să ajungem în grupe și cu puțină șansă puteam să trecem, să jucăm în sferturi. Eu cred că realizările pe care le-am avut, pentru că în fiecare sezon am avut un obiectiv, începând de la Liga 4, în care s-a realizat an de an, chiar dacă a fost Liga 4, a 3-a, condițiile au fost bune, dar ați văzut, niciodată nu contează numai banii sau lotul de jucători. La fotbal orice se poate întâmpla și ați văzut că de fiecare dată au existat surprize. Eu cred că asta e secretul, pentru că eu zic că am făcut ce mi s-a cerut. La momentul ăsta sper ca în sezonul următor să realizez mult mai mult. Propun și clubul își propune să avem un parcurs cât mai lung în Cupa României. Adică ăsta ar fi să trecem de grupe, dar nu e ușor să intrăm în grupele cupei, pentru că poți primi la tragerea la sorți o echipă de Liga 1 și atunci va fi mai dificil. A fost sezonul recent încheiat cel mai dificil de când ești pe banca Stelei? Nu știu dacă a fost cel mai dificil, că așa, dacă e să o iau cu presiunea mare, a fost atunci când am avut la Liga 3-a cu barajul de promovare, pentru că atunci nu trebuia să ratăm. În celelalte, presiunea a fost, dar nu a fost ca atunci, pentru că obiectivul era promovarea, acum n-aveam dreptul de promovare și poate nu am simțit la fel cum l-am simțit atunci la Liga 3-a. Ce plusuri ai identificat în sezonul trecut la Steaua? La echipă, la jucători? Păi, da, sunt câțiva, pentru că au fost schimbări foarte, foarte multe, n-a fost ușor să omogenizez echipa, dar sunt câțiva jucători care acum pe final am arătat așa, parcă ca o echipă, ce trebuia să arătăm la început, și eu zic că pentru sezonul următor așa s-a creat un nucleu. Sunt jucători care vor pleca, sunt jucători care suntem în discuții cu ei să rămână, iar unii jucători care nu vor mai rămâne, nu am renunțat noi la ei, nu sunt jucătorii noștri și nu depinde numai de noi, cum ar fi Frânculescu și
și Maftei, care sunt jucători împrumutați, că am auzit că renunț la Maftei. Adică asta e o nebunie. Am auzit niște comentarii că de ce renunț la Maftei. Dacă Maftei a fost unul dintre cei mai buni jucători sau poate cel mai bun jucător în acest sezon, n-aș fi fost nebun să renunț la el. Este jucătorul Farului. Băiatul mi-a spus că vrea să joace în Liga 1, a fost chemat de Farul la reunire și sunt șanse mari să rămână în Liga 1. Dacă nu la Farul, la altă echipă cu care a discutat, asta își dorește și jucătorul. Iar dacă nu va fi oprit la o echipă de Liga 1, la fel este și Frânculescu, vor veni pentru că eu îi doresc în continuare la echipă. În afară de cei doi, cine mai pleacă de la Steaua în această vară? Nu știu, nu pot să spun până nu se termină contractele și să vedem ce jucători vor veni, pentru că de acum am semnat contractul și o să mă apuc mai clar de discuții cu jucătorii, dar sunt jucători care am văzut și eu că s-a spus că au semnat. Nu, au fost discuții, dar n-au semnat. Sunt doar 2-3 jucători care au semnat contractele, plus Chipirliu, care mai avea contract. În rest, sunt jucători, că am auzit, Ilie, Beța, Emenceanu, n-au semnat până la momentul ăsta nici ei. Suntem în discuții pentru că nu vrem să schimbăm foarte mulți jucători și sperăm să reușim să semnăm cu toți. Mihai Cherechi e primul transfer al Stelei. Ce poți să-mi spui despre el? Da, Mihai Cherechi e un jucător pe care mi l-am dorit și sezonul trecut, doar că a avut o problemă cu accidentarea, a avut probleme la ligamentele. N-am putut să-l mai iau pentru că nu putea să vină să înceapă campionatul și am zis atunci când se va reface, dacă va face din nou un sezon bun, eu țin cont și mi-l doresc pentru că l-am urmărit și în sezonul când am jucat în play-off și a fost un jucător important pentru Dej. Iar acum a jucat la Dej, a făcut-o bine și am reușit să-l iau. Pe ce posturi mai vrei întăriri? Nu pot să spun acum. Vedem, am spus, în funcție și de jucătorii care nu vor mai prelungi contractele. Vedem cum Maftei, am spus-o. Nu știm ce va fi dacă... Acum pentru el e bine să-și găsească la Liga 1. Eu mi-aș dori să revină la echipă. Acum vom vedea. Sunt mai multe poziții la care mă gândesc. Aș vrea puțin să întineresc așa echipa, să vină jucători cu dorință de afirmare și cu putere de muncă. Ai spus în cupă că Steaua țintește cât mai sus, iar în campionat bănuiesc că te gândești la play-off, nu? Da, în campionat asta e primul obiectiv, să ajungem în play-off. Nu va fi ușor, pentru că în fiecare an se anunță că va fi mai puternic. Anul ăsta cred că va fi un campionat puternic cu multe echipe potente din punct de vedere financiar și cu tradiție. Nu va fi ușor, sper să fim în primele 6, iar în Cupa României primul obiectiv să ajungem în grupe. Pentru că nu va fi ușor, depinde, v-am zis, cu cine vom pica în play-off-ul pentru intrare în grupe. După aceea, dacă se poate mai mult și va fi o grupă accesibilă, sperăm să ajungem cât mai departe. Corvinu e un exemplu și sperăm și noi putem să facem lucrul acesta. Ce mesaj le transmite Daniel Oprița suporterilor? Păi, ce să zic, la suporterilor le mulțumesc că au fost alături de mine, m-au apreciat și au dorit mulți dintre ei să continui și sper să le facem cât mai multe bucurii și să fie alături de echipă cum au făcut-o și până acum, atât acasă cât și în deplasare.